Trei, Doamne, și toți trei. Avea și dânsul trei feciori și au plecat toți trei deodată la tabără. Sărmanul tată, ce griji pe dânsul, ce fiori, când se gândea că-i greu războiul, n-ai timp să simți că mori. Și luni trecut au după luni și a fost de veste lumea plină că steagul turcului se închină și mândrii codrului păuni, românii au isprăvit războiul că s-au bătut nebuni. Scria în gazetă că s-a dat poruncă să se întoarcă în țară toți cei plecați de astă vară și rând pe rând veneau în sat și ieri și astăzi câte unul din cei care au plecat. Și ai lui întârziau, plângând de drag care să-i revadă, sta ziua în prag, ieșea pe stradă, cu ochii zarea măsurând, și nu veneau, și dintr-o vreme gemea bătut de un gând. Nădejdea caldă în el slăbea, pe cât creștea de rece gândul. El a întrebat pe toți de-a rândul, dar nimeni știre nu-i știa. El pleacă în urmă la cazarmă să afle ce dorea. Căprarul vechi îi iese în prag. Ce-mi face Radu? El întreabă. De Radu este mai cu grabă, că Radu este cel mai drag. E mort. El a căzut la plevna în cel din tâi șirag. O, bietul om, de mult simțea că Radu-i dus de pe-astă lume. Dar astăzi, când știa anume, el sta năuc și nu credea. Să-i moară Radu, acest lucru, el nu-l înțelegea. Blestem pe tine, bras dușman! Dar George al nostru cum o duce? Sub glie taică și sub cruce, lovit în piept de un iatagan. Dar bietul Mircea, mort și Mircea prin văi pe la Zmârdan. El n-a mai zis niciun cuvânt, cu fruntea în piept ca o statuie, ca un Hristos bătut în cuie, ținea privirile în pământ, părea că vede dinainte-i trei morți într-un mormânt. Cu pasul slab, cu ochii beți, el a plecat gemând pe afară și împleticindu-se pe scară chema pe nume pe băieți și se proptea de slab sărmanul cu mână de păreți. Nu se simțea de-i mort ori treaz, n-avea putere să se simțească. El trebuia să se odihnească. Pe o piatră în drum, sub un zăplaz, s-a pus, înmormântând în palmei slăbitul său obraz. Și a stat așa, pierdut și dus. Era în amiezi și în miez de vară. Și soarele a scăzut spre seară și în urmă soarele a pus. Iar bietul om sta tot acolo ca mort precum s-a pus. Treceau bărbați, treceau femei și uruiau trăsuri pe stradă, soldați treceau făcând paradă și atunci deștept privi la ei și-și duse pumnii strânși pe tâmple. Trei, Doamne, și toți trei!